name is Charo. Pe soția mea o cheamă Charo. She's from Peru. Este din Peru. I am married to this woman called Charo. Eu sunt căsătorit cu această femeie pe care o cheamă Charo. Because God Pentru că Dumnezeu has called me with an irrevocable calling m-a chemat pe mine cu o chemare irevocabilă. to lay down my life Ca să-mi dau viața in service to His daughter, în slujirea fiicei acesteia lui Dumnezeu, whose name is Charo. a cărui nume este Charo. Are you hearing me? Mă ascultați, mă auziți? It's an irrevocable calling Este o chemare irevocabilă to service, la slujire, to sacrifice, la sacrificiu, to laying down my life la a-mi da viața pentru ea, for her benefit, pentru beneficiul ei, her spiritual prosperity, pentru prosperitatea ei spirituală and the benefit and spiritual prosperity of our family. și pentru beneficiul și prosperitatea spirituală a familiei noastre. Now let's look at another aspect of marriage. Haideți să ne uităm la un alt aspect al căsniciei. What is its ultimate goal? Care este scopul ultim al căsniciei? The ultimate goal in marriage is to glorify God. Scopul ultim în căsnicie este să-L glorificăm pe Dumnezeu. But that goal is reached through another similar goal. Însă scopul acela se ajunge la el printr-un alt scop. The purpose of marriage is that I be conformed to the image of Christ. Scopul căsniciei este ca eu să fiu tot mai asemenea lui Hristos. And that my wife be conformed to the image of Și Christ. pentru ca soția mea să fie tot mai asemenea lui Hristos. And that our children be conformed to the image of Christ. Și pentru ca ai noștri copii să fie tot mai asemenea chipului lui Hristos. But tonight I'm not talking to wives or children. Însă în seara aceasta nu vorbesc soțiilor și copiilor. I'm talking to men, both young and old. Vorbesc bărbaților și celor tineri și celor mai în vârstă. So let's talk about marriage and our conformity to Christ. Așa că să vorbim cu privire la căsnicie și cu conformarea aceasta a noastră, asemănarea tot mai mult cu chipul Fiului lui Dumnezeu. It is very popular in the United States and Europe Este și a devenit foarte popular atât în Statele Unite cât și în Europa. to have these services where you can go and talk to them and they will find you a wife. Să existe aceste servicii unde poți merge, servicii matrimoniale, și unde ei spun că îți vor găsi o soție. You go and fill out all kinds of information about yourself. Mergi și le dai tot felul de informații cu privire la tine însuți. And they try to match this information with the information from a woman. Și ei încearcă să găsească un corespondent într-o femeie care se potrivește informațiilor pe care le-ai dat. They try to find two people who are compatible and put them together. Încearcă să găsească doi oameni care sunt compatibili și să-i pună împreună. As though this being compatible is the ultimate goal. Ca și cum a fi compatibil este scopul ultim. I can tell you that's not the will of God. Însă eu pot să vă spun că aceasta nu este voia lui Dumnezeu. God is going to give you a wife, or has given you a wife, Dumnezeu îți va da o soție sau ți-a dat o soție who will be compatible in some areas. care va fi compatibilă în anumite domenii. But she will also not be compatible with you in many areas. Însă care nu va fi compatibilă cu tine în multe domenii. She won't like football, maybe. Poate că nu îi place fotbalul. She's different. Este diferită. And she may be different in many of the areas where you most want her to be like you. Și va fi diferită față de tine în multele domenii în care tu, de fapt, ai dori-o să fie ca și tine. He has given you a wife that doesn't meet all the conditions. Dumnezeu îți dă o soție care nu-ți îndeplinește toate condițiile. He's given you a wife who fails you in something. Îți dă o soție care va eșua în anumite așteptări pe care le ai tu cu privire la ea. Why? De ce? Here's the reason. Iată motivul. We are to be conformed to the image of Christ. Noi trebuie să devenim tot mai asemenea chipului lui Hristos. When you think of the image of Christ, what do you think? Și când te gândești la chipul lui Hristos, la ce te gândești? Unconditional love, Dragoste necondiționată, mercy, milă and grace. și har. Brothers
brothers, if we're going to be like Christ, Fraților, dacă vom fi să fim ca și Hristos, we've got to learn unconditional love, trebuie să învățăm dragostea necondiționată, mercy, mila and grace. și harul. How can you learn unconditional love if you are married to a woman who meets all the conditions? Cum vei învăța dragostea necondiționată dacă vei fi căsătorit cu o femeie care îți îndeplinește toate condițiile? How can you learn to be merciful if you marry a woman who never fails? Cum vei învăța mila dacă te vei căsători cu o femeie care nu eșuează niciodată? How can you learn to give unmerited favor Și cum vei învăța să acorzi favoare nemeritată if your wife always deserves favor? dacă soția ta întotdeauna merită favoare? You see, the great purpose in your marriage Vedeți, scopul ultim, cel mai mare în căsătoria ta, is that you learn to treat your wife like Jesus Christ treats the church. este să înveți să-ți tratezi soția așa cum Hristos își tratează biserica. That's the goal. Acesta este scopul. But most men, if they were truthful, would say Însă dacă cei mai mulți bărbați ar fi sau ar spune adevărul, they don't want that goal. ar spune că nu doresc scopul acesta. They'd rather have an easy life. Pentru că și-ar dori mai degrabă să aibă o viață ușoară. They would rather have a perfect wife. Și-ar dori ca mai degrabă să aibă o soție perfectă. And when their wife is not perfect, Și când soția lor nu este perfectă, they become frustrated ei încep să devină frustrați and angry. și mânioși And they are not content și nu mai sunt mulțumiți. because they do not want what God wants. Pentru că ei nu își doresc ceea ce le dorește Dumnezeu. God wants you to learn to be conformed to the image of Christ. Dumnezeu dorește ca să înveți să devii tot mai asemenea chipului lui Hristos. Now I could say the same thing to the women tonight about your weak husband. Și pot să spun același lucru femeilor în seara aceasta cu privire la soții voștri mai slabi. God's also given you a person who doesn't meet all the conditions. Pentru că și Dumnezeu ți-a dat și ție o persoană care nu îndeplinește toate condițiile tale. But I'm talking to men. Însă în seara aceasta vorbesc bărbaților. So ladies, just for a little while you need to stay out of it while I talk to them. Așa că surorilor trebuie să stați puțin deoparte până ce termin cu bărbații. Now let me share something with you. Însă vreau să vă spun ceva. I have a good wife, Am o soție bună and she is very faithful. și mi este foarte credincioasă. The most difficult thing in my life Dar cel mai dificil lucru din viața mea is to love my wife as Christ loved the church. este să o iubesc pe soția mea așa cum Hristos își iubește biserica. It's easy to love someone far away. Este ușor să iubești pe cineva de la distanță. And it's easy to look like Jesus to people who are viewing you from far away. Și este foarte ușor să arăți asemenea lui Hristos înaintea oamenilor care te privesc de la distanță. But to be like Christ with the person who knows you best. Dar ca să fii ca și Hristos față de persoana care te cunoaște cel mai bine. To be like Christ with the person with whom you have the closest relationship. Să fii asemenea lui Hristos cu persoana care ai relația cea mai